Bună, dragii mei! Astăzi vreau să vă prepar o deosebită rețetă cu griș. Sambali, o rețetă turcească, cu origini turcești. Am mâncat, știu cum este și vreau să vă arăt și dumneavoastră cât de delicioasă arată și aspectoasă. Și vom folosi foarte mult griș. Lista ingredientelor o să o găsiți în descrierea filmului. Și avem un pahar de 200 de grame, acesta are 250, dar eu măsor așa. Oricum, vă scriu în grame exact și miligrame cât am folosit eu. Jumătate zahăr, jumătate lapte, 2 iaurturi grecești, a câte 150 de grame fiecare, puțină sare, o linguriță de bicarbonat, o linguriță de praf de copt, pastă de vanilie. Pentru sirop avem nevoie de 1 litru de apă și de foarte mult zahăr. Cam 700, puteți să puneți și până la 1 kg. Eu pun mai puțin. Și bineînțeles avem nevoie de fistic pentru decor. Acum le punem toate împreună. Am pregătit și o tavă tapetată cu hârtie și voi pune peste grișul nostru sarea. Pun toate împreună. Praful de copt, bicarbonatul, puțină pastă de vanilie, pun iaurtul și le vom amesteca toate împreună. Ingredientele trebuie să fie la temperatura camerei. Acum o să pun zahărul, pun laptele, toate la temperatura camerei, bineînțeles. Și o să amestec o lingură foarte bine toate ingredientele. Să vedeți ce deliciu turcesc avem noi aici. Foarte mult griș și nouă ne place grișul, așa că dacă vă place grișul, pregătiți acest deliciu turcesc. Acum voi frământa cu mâna bine spălată, bineînțeles. Să facem un aluat așa puțin nisipos. Delicios! Așa trebuie să arate aluatul pentru sambali. Nu foarte gros, nici foarte subțire. Este perfect așa. Urmăriți video de la început până la sfârșit pentru toate detaliile necesare. Ca să vedeți cum procedez eu. Întâi o să unt tava cu puțin unt peste tot pe hârtia de copt. Pentru că dă un gust mult mai bun acestui deliciu. Acum torn compoziția în tavă. Și o voi repartiza pe toată suprafața tăvii. Peste tot să fie egal de groasă. Acum cu o paletă nivelez toată suprafața să fie dreaptă. Am nivelat frumos peste tot, așa trebuie să fie foarte bine nivelată. Să fie cam aceeași grosime. Acum o voi lăsa să stea pentru 2 ore ca să-și tragă tot lichidul și toate astea să intre în griș. Între timp voi face siropul meu de zahăr și apă pe foc. Trebuie să fiarbă foarte bine. Așa arată prăjitura mea cu griș. Acum se odihnește pentru 2 ore și revin imediat ca să fac siropul. Să vă arăt cum se prepară siropul pentru această delicioasă prăjitură cu griș. Aici am pregătit o oală, o pun pe foc și adaug 1 litru de apă. Peste apă voi adăuga zahărul.
Zahăr puneți între 700 și 1 kg la litru. De obicei se pune kilogram la kilogram, dar eu o să pun puțin, mai puțin dulce. Amestec până se dizolvă zahărul cât de cât, după aceea îl las să clocotească, să fiarbă foarte bine. Aici mai adaug coajă de portocală, un pachetel. Aici la gusturi, cum vă place, așa faceți. Zeamă de lămâie. Eu am o lămâie întreagă, am tăiat-o în două și voi stoarce zeama. Și bineînțeles că voi pune și jumătatea de lămâie cu tot cu coajă în interior. Și cealaltă jumătate. Deci am pus zeama de la o lămâie și după aceea am pus cu tot cu coajă la fiert. Amestec până fierbe foarte, foarte bine, să scadă puțin zahărul cu apa. Acest sirop trebuie să fie foarte concentrat și foarte dulce. Dar nu îl facem în fiecare zi. Am vrut să-l fac să vedeți și dumneavoastră cum se procedează tot procesul, de la cap până la coadă. Siropul meu fierbe foarte bine, a scăzut un pic. Trebuie să scadă puțin ca să fie mai consistent. Este gata, opresc focul și îl voi lăsa la răcit. Voi scoate și jumătățile de lămâie. Siropul la fiert este gata. A clocotit foarte mult. Așa e foarte bine. Acum voi scoate bucățile de lămâie. Că și-au făcut treaba și nu mai trebuie. Și îl las să se răcească complet. Până când pun prăjitura cu griș la cuptor, 180 de grade Celsius, până se rumenește să fie maronie. Vă spun cât a stat la mine în cuptor. Încercați cu mare încredere acest deliciu, că este fantastic de delicios. O las deoparte să se răcească și mergem mai departe. Puneți-mi în comentarii, scrieți-mi de unde mă urmăriți și eu vă salut. Dragilor, prăjitura mea s-a odihnit aproape 2 ore. Iar acum o voi tăia în bucățile dorite, cât de mare vreți să vă fie prăjitura. Eu o să le tai mai subțirele. Și o tai până jos. Și așa continui până tai toată bucata. O tăiați exact cum vreți să fie, cât de mare, cât de lungă sau așa. Acum o să o tai și invers, pe lungime. Întâi o să o tai în 2, după care o să fac bucăți mai mici. O tai încă o dată în 2. Și la fel și cealaltă parte. Dacă doriți, le puteți tăia bucăți și mai mici. Acum pe fiecare bucată o să așez fistic, bucăți de fistic. Eu așez 2, de o parte și de alta. O apăs foarte puțin în interior. Și să vedeți ce delicii fac eu astăzi. Sper să vă placă rețeta de astăzi
Pentru că nouă ne place și este super rețetă. Chiar dacă este dulce, nu o facem toată ziua. Scrieți în comentarii dacă ați făcut așa ceva până acum. Dacă nu, să faceți. Să vedeți că o să vă placă foarte tare. Am așezat și fisticul. Așa arată deliciul meu. Acum o pun la cuptor și ne vedem în curând. Dragii mei, am scos prăjitura mea cu griș de la cuptor. Așa arată foarte bine. S-a rumenit frumos. Acum, peste prăjitura fierbinte, o să torn siropul. Exact așa cum e. Eu am turnat într-o carafă, dar puteți pune cu ce vreți. Pe fiecare bucată punem sirop. Și avem un desert spectaculos. Încercați rețeta cu mare încredere. Urmăriți filmul. Acum voi turna exact așa peste tot. Pentru a se imbiba foarte bine în siropul de zahăr. O prăjitură foarte iubită în Turcia. Acum voi tăia din nou pe aceleași canale pentru a absorbe tot siropul și în interior. Tai până la capăt și pe o parte și pe cealaltă. Până eu tai prăjitura, abonați-vă, dați un like, distribuiți cu prietenii să vadă și ei. Acum tai și în partea cealaltă. O prăjitură foarte rapidă și deosebit de gustoasă. Acum torn siropul din nou pentru a intra și printre intervale. Am turnat tot siropul. Acum o să pun puțin fistic pe lângă. Voi pune și deasupra puțin fistic. Lăsăm prăjitura să absoarbă foarte, foarte bine lichidul, după care se poate servi, după ce se răcește, bineînțeles. Vedeți că lichidul se absorbe foarte repede, pentru că grișul își ia lichidul necesar. Este foarte mult griș, așa că nu este nicio problemă. Puteți pregăti acest deliciu și de sărbători. Foarte, foarte bun. Așa arată minunata mea prăjitură cu griș. Acum o las să se răcească foarte bine și o să revin imediat și cu o felie. Să vedeți cum arată și interiorul. Ne vedem în curând. Dragilor, prăjitura mea s-a răcit. Am scos și pe o farfurie ca să vedeți de aproape. Aceasta este deosebită prăjitură cu griș turcească. Încercați cu mare încredere această prăjitură super bună. Foarte moale de la sirop și foarte bună. Cu fistic. Acum trebuie să gust și o bucățică să vă spun cum este. Așa arată. Foarte
bine însiropată, foarte aromată, portocală, lămâie, foarte bună. Dulce, dar mâncăm cu limită. Vă mulțumesc frumos că ați fost alături de mine și la finalul acestei foarte bune rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați. Până la următorul video, eu vă spun la revedere!